Te-ai întrebat vreodată cum ajunge o idee simplă, născută din durere sau plăcere, în funcție de cât de mare e ego-ul unui individ, să îți afecteze deciziile zilnice? Vor exista mereu indivizi cu idei trăznite, în stare să te facă să crezi că sunt și ideile tale, că faci parte dintr-o tabără sau alta, că faci parte dintr-o comunitate sau alta. Uite-te la ce se întâmplă azi în economie și politică. Îți dai seama că ești un simplu pion sau, în cel mai bun caz, un nebun pe tabla altcuiva. Uite cum funcționează. Un manifestator aruncă o idee în spațiu. Generatorii îi pun energie și o duc la capăt. Proiectorii vin și îi dau strategie. Și reflectorii se asigură că toată comunitatea e pe drumul cel bun, sau cel puțin aburită. Dintr-o singură minte se poate naște o revoluție, dar doar dacă fiecare își joacă rolul, doar dacă fiecare își face partea lui. Problema nu sunt ideile astea egotice. Problema e că tu ești atât de fudul, sau poți fi atât de fudul, încât ajungi să crezi că ești un rege sau o regină. Dar de fapt ești un simplu pion sau un alt pion avid de validare și de siguranță. Foarte rar un nebun care schimbă jocul. Eu sunt Emanuel, antrenor de performanță emoțională. Lucrez cu antreprenori și profesioniști care vor să vadă dincolo de iluzii și să joace rolul pe bune, să joace jocul pe bune. Spor să avem!